zice cineva, we are fully booked, madam, cu un accent britanic. We are fully booked? Yes. Ca la hotel, ca și cum. We are fully booked. Can I have some water? Don't know. Mister. Știi El nu e obișnuit să bea apă. Nu, știi impresia aia că bei apă plată și când bei cola și de fapt e Fanta sau ceva și îți schimbi, tu te aștepți să fii ceva și creierul îți dă error 404? Revenind la întrebare, ce aș face dacă ar veni acel fost la mine la 12 noaptea și mi-ar spune că n-are unde să doarmă, cel mai probabil aș suna o păgagică sa și aș spune că nu-i frumos să dea animalele afară. Despre deciziile lor, știi? Nici nu simt ei, nu trăiesc ei relație. Exact. Din punctul Aici lor e de problema. vedere. Da. O bași pe mama tot timpul în relație Nu, și asta nu, deja nu e ok. Nu, nici tu nu ai. Bine, v-am găsit, dragii noștri, în primul nostru episod de Confession Corner pe YouTube. Aplaudați odată sau de mai multe ori? Aplaudați odată, 2, 3 și... Da, după cum prea bine se vede, nu prea avem buget, fiind primul nostru episod, dar suntem mici, dar vor crește foarte mari. Avem buget, dar nu-l investim în podcast. Momentan vedem dacă merită, corect? Corect. Îi dai sărăcia pe față, că suntem noi moldoveni, dar nu... În primul rând trebuie să mulțumim sponsorului Glamour Cosmetics. Și tu trebuie să mulțumești sponsorului. Mulțumesc sponsorului Glamour Cosmetics. Așa. Mi-a dat la ce, mi-a dat la hau. Ți-a dat gene, ți-a dat sprâncene. Pune-le aici pe Ți-a masă dat- să vadă și Nu lumea. le-am Poate acum vinde la și noi mine. ceva la final podcast. Nu? Vindem în online. Ok, ne-am adunat astăzi aici pentru... Pentru Cu că scopul de a... vreau să spun o întrebare. Întrebare. Vreau o gură de apă. Legat de... Hai să prezentăm tema, nu? Da, ne-am adunat astăzi Eu aici nu știu. să spun o întrebare. O întrebare. Dacă De unde fosta- ți-ai luat înghețată? Că vreau să te... îl bat. Deci, ne-am adunat astăzi aici ca să spun o întrebare. Da? Ok. Dacă la 12 noaptea vine fosta ta la ușă și îți spune, Cico, n-am unde să dorm, ce îi spui? Ce îi spun? Stai puțin că trebuie să analizăm aici puțin... Nu analiza, primul răspuns care îți vine în cap. Păi depinde care-i fostă. Fosta aia Depinde care... dacă m-am Când despărțit eu de ea sau ea de mine. Eu când zic fosta, sau când oricui îl întreb, zim ceva de fosta, este un fost anume care apare în minte. Primul. Primul? Mai punem o dată întrebarea, poate acum îmi vine altul. Dacă la 12 noaptea îți bate fosta la ușă și Who's îți spune, there? Cico, n-am unde să dorm, ce îi spui? Știi ce îi spun? Că eu sunt așa mai șarpe. Ia, O vină încă, chiar s-a întâmplat asta, am făcut asta cu o fostă, așa. eram la cămin, vrei să-ți povestesc? Vorbim de fata aia, da? Nu dăm nume, corect, da? A fost o relație scurtă, eram în facultate. Așa. Ne despărțisem, pentru Da. că ea avea un iubit de 8 ani. O luat o Așa. pauză de o lună, noi în luna aia ne-am combinat noi, știi? Adică ai fost pansament. Pansament cu glicerină. Așa. Așa. Ne-am despărțit. Așa. După, aoleu, Chirico. După care, peste vreo 2 săptămâni ne-am întâlnit în club. Așa. Și mi-a zis că vreau să merg la tine. Nu mă, frate. Păi ești da, ca și cum o bătu la ușa mea. Nu, iar. frate, ești acasă, tu liniștit. Da. Dormi, e treaba ta, Păi ai îți spun trecut ce aș peste. face, ce am făcut și fetele, îmi pare rău, Zic. i-am rănit, poate, sentimente. Ce? Șarpi, gen da, o ciocănit, am primit-o înăuntru, Așa. adică în același timp, raportând la povestea aceea, mi-a bătut la ușă, ea mi-a zis, hai, vrei să mergem acasă? Da, hai, intră în casă. Am invitat-o în camera de cămin, raportat în prezent, i-am dat drumul la ușă, da? Da, zi. Am făcut, am petrecut noaptea împreună, Așa. iar la final, i-am luat hainele, i le-am aruncat afară și am închis ușa. Și? Pentru că nu am putut uita privirea ta. Ai înțeles? Deci, practic, asta aș face. Deci, aș practic, ai invita-o băut în casă. frumos, aș trata-o regește, artă, i-aș face arta, i-aș face, eu m-am născut să ofer emoție oamenilor. I-aș face încă o amintire frumoasă și când se așteaptă mai puțin, afară. Fosta ca școală. Asta în caz că s-a terminat toxic. Dacă ne-am Nu mai strâns contează. mâna, Nu mai contează asta. Este prima fostă la care te-ai gândit. Da. Acolo mă interesează răspunsul. dacă Ok. Am înțeles. mi-ai pus inteligența la... Deci, întrebarea asta eu am pus-o și pe Instagram și am mai multe... Stai puțin, acum e rândul tău să răspunzi. Te întreb eu, Cico. Zi. Irina, dacă ar veni fostul, ăla, știi tu care, Da.
Știi de care zic, nu? Da. Care din ei? Unul dintre ei. La ultimul sau la penultimul? Ăla pe care l-am iubit. Stai că nu știu pe care l-ai iubit. Păi dar tu nu știi pe cine iubesc. Pe care l-ai iubit acum câți ani? Acum 3 ani. Și plânge. Bun. Irina, dacă ar veni fostul ăla de acum 3 ani, la ușă, la ora 12, șarbati, pac, ce ai face? Uite-te în cameră. Ce aș face? Nu citi de pe net acum, intră. Nu Lasă citesc telefonul de jos. pe net. Îmi dăm timp de gândire. Adu o clepsidră. Ah, Aveam clepsidră. Ai timp să te gândești 30 secunde. În același timp vreau să vă spun că această emisiune este sponsorizată de Glamour Cosmetics. Nu avem monstri, că s-au luat toate. Stoc epuizat. Irina, ai legătura. nu avem stoc epuizat. Avem stoc pentru tot. Dar, revenind la întrebare, ce aș face dacă ar veni acel fost la mine la 12 noaptea și mi-ar spune că n-are unde să doarmă, cel mai probabil aș suna o păgagică sa și aș spune că nu-i frumos să dea animalele afară. Păi da, dar dacă e singur. Nu mi-ai dat detaliul ăsta, tu mi-ai pus întrebarea ta. Ah, ok. Nu mă interesează dacă e singur, dacă nu e singur. Să-și sune Sau aș suna-o pe femeia care imediat. vorbește. Da. Te rog eu frumos, vină și ia-ți de la ușă, că l-ai pierdut. și cum crezi că a reacționat ea? Da, nu mă interesează nici. Ah, ok. Asta e întrebarea. Deci nu l-ai primit. Nu. nu Eu l-aș aș, primi eu în aș casă. primi eu. Pentru o seară. Pentru că noi, l-aș bărbații, primi. gândim cu partea inferioară a corpului. Voi Să o gândiți credeți voi, că voi gândiți doar cu partea inferioară. Păi, stați cu mine, suntem este mai perversi decât voi de mișcare. cu... Ia zi. E plină lumea de pervi, adică sau stai că n-am înțeles. Întrebarea asta am pus-o și pe Instagram. Și am mai multe răspunsuri de la mai mulți oameni. Și o să Zi vreau mai să tare. reacționăm. O să vreau să reacționăm. Ai surzit? Ai îmbătrânit? O să vreau să reacționăm, Cico, la toate răspunsurile astea. Haide. Tu îmi pui întrebarea și eu îți citesc răspunsul de la oameni. Mereu că e aceeași întrebare. Întrebarea o să fie aici. Dacă fostul tău va veni la ora 12 noaptea și îți bate la ușă, vrând să te vadă, nu? Nu. Îmi spune, n-are, ți-am mai zis o dată, Are n-are o unde să problemă. doarmă. N-are unde să doarmă. N-are unde să doarmă. Da. Aici trebuie cumva dezvoltat. De ce nu are unde să doarmă? Bă, frate, La vine dat- la tine la ușă și îți spune, n-am unde să dorm. Ce-i spui? E atât de simplu. Să chiria, care? Dar nu te interesează. Ah, ok. Îl primești sau nu? Nu-i Sau vorba, ce ce-i faci? spui? Ce îi spui? Primul cuvânt ce îi spui? Deschizi, închizi ușa înapoi. Asta aș mai face. Asta ai face, Da. nu? Ok. Hai să vedem răspunsurile oamenilor. Deci răspunsul e în felul următor. Știu eu un cavou dacă îți trebuie. Cum? Știu eu un cavou dacă îți trebuie. Știu eu un cavou dacă îți trebuie? Ca și cum îl bagă în mormânt, nu? Păi, morți vii. Deci asta i-ar spune. Știu eu un cavou. Deci ar răspunde, ar deschide ușa, știu eu un cavou. Dacă îți trebuie. A, ca și cum el vrea să dă. Da, stați puțin că m-am prins, mi-a dat 1 plus 1 egal 2. Scos din XY, ok. Deci, ca și cum el vine în casă și îi spui că nu poți să dormi în casa mea, dar știu eu un cavou Dacă îți trebuie. dacă îți trebuie. Bună asta. Chiar mișto. Next, la măta. La măta? Da. Hai, Și rămâi cu închizi ușa. măta. Și închizi ușa, nu? Așa a spus, nu? Până acum, ok. Răspunsuri inovative la măta. Clasicul, hai, rămâi cu măta. Nu, frate, hai la măta. Următorul. Ok. În sfârșit are dreptate. Într-adevăr, nu are unde să doarmă noaptea asta. Tradumi. Adică, probabil, vorbim cu cu o fată. O fată mi-a scris chestia asta. Bun. Bănuiesc că i-a mai zis că n-are unde să doarmă și în sfârșit are dreptate. Adică el a mai folosit vrăjeala asta cu ea Da. și acum în sfârșit are dreptate. Cine are dreptate? El chiar n-are unde să doarmă. Prost, dar hotărât, adică. A încercat de mai multe ori și până la urmă îl lasă, practic, să intre. Nu. Nu știm dacă îl lasă sau nu. În sfârșit are dreptate. Nu știu, ori eu prost, ori nu înțeleg. Următoare. Un băiat ne scrie că intră de când te aștept. Fostul, nu? O suferi mult după el, înseamnă și încă îl vrea Un în băiat viața mi-a lui. scris. O suferi mult după ea. Noi oricum băieții suferim mai mult. Da. În timp mai îndelungat. Voi suferiți în timpul relației. Noi, după ce vedem că ne-a lăsat corona în mână,
Nu? Trebuie să vorbim ceva despre asta, că doar le enumerăm. Nu știu, dar nu mi se pare oameni trăiesc cam proști. Secție de psihiatrie îl primește și fără programare. 911 Breccia. Sun la 112, alo, am și un nebun la ușă. Vă rog eu frumos, veniți și-l luați. Un răspuns, condolianțe, înseamnă că au murit părinții, bunicii și tot restul familiei și îi dau 50 de lei pentru un cort. Bun, asta cea mai inventiv. Până acum. Îi dau 50 de lei. Bă, fata are suflet, îi dă 50 de lei în cort. Ia mă, mărâtule de aici, du-te, ia 50 de lei, ia-ți un cort. Mă, ți-o murit. De restul ție și Eugenie și să fii sănătos. 50 de lei în cort. Da. Bă, Îți măcar niște ciolofan de 50 de lei, de la așa și-l pui cu două bețe, faci un cort. 50 de lei nu prea o să stai așa. Airbnb 100, 150. Da, păi, vrea neapărat să 50 doarmă în de cort, lei. adică nici măcar la Airbnb să nu se Adică i-a dat așa. Ia măi, săracul. Restrictiv. Și eventual și în monezi să-i dai bani. În monede sau în monede? Nu știu care e forma corectă. Niciodată nu știu. Ia să înveți pentru tura viitoare te. Vezi că nouă domn le acceptă pe amândouă, știi, nu? Cine? Nouă, cine? Cine-i domn? Noul domn? Da. Adică dicționarul. Dicționarul, zi mă. D-O-O-M, nu? Sper să și plouă noaptea asta. Adică îi tâmpești ușa în nas, Sper să și plouă. Practic a întărit Măcar dacă n-ai unde să dormi, stai în ploaie. Nu te dragoste. să și plouă. Să și lovească și un fulger. Asta n-am mai zis. Bănuiesc În că îți dorește. testiculul stâng. De ce? E mai sensibil stângul sau cum? Nu, da. Nu moare măcar, se chinuie. Le iau cu mine și cu bărbatul în pat la somn. Oleu, trisem nebună. O fată sau un băiat? Asta e bună. Le iei cu tine în pat. Bravo, trisem, fetiș. De unde știi că e fetiș? Păi altfel s-ar mulțumi cu bărbatul. Nu jignesc, Doamne ferește. Da, da. Da, poate Când ai una, atunci... n-ai niciuna. Când ai două, ai de-abia una, cred. Corect. Poate două mai mici și fac cât una. Poate e chinez. Altcineva scrie marș, fix asta îi zic și îi trântesc ușa în față. Și după latră. Că eu zis marș. Deci, să se ducă la hotel, sigur găsește ceva liber. Pe banii lui. Da. Pe banii lui îți dai seama. Formal. Politicos. Cred Deci că ai nu deschis citit ușa? Codul bunei maniere. I-a deschis ușa și i-a zis du-te la hotel. Și a închis-o. A, chiar asta a făcut? Da. A, dar nu. Asta ar face. Da, asta ar face. Păi asta e Corect. ideea. Poate unii din ei au pățit. Câți din ei au pățit asta? Să-i bată fostul la ușă. Eu am pățit. Eu nu. Eu am pățit. Să-mi bată la ușă. Poți să ne povestești? Păi, aveam o relație, eram la început. Eu l-am prins cu niște mesaje, el nu știa. A fost singura și prima și ultima dată când m-am uitat în telefonul cuiva. Ca și tu hacker. Nu, era cu telefon cu amprentă. Hacker de Galați. E telefon cu amprentă, mă, când dormi spun amprenta. Eu am amprentă, nu la degete, mi-am pus altceva amprentă. Adevărat. Așa, revenind la povestea mea. Și L-ai prins cu mesajele? l-am prins cu mesajele, el nu știa și i-am zis că vreau să ne despărțim. Și el nu l-a mai băgat în seamă, a venit în fața blocului cu flori, a sunat la interfon, i-am răspuns la interfon și i-am zis nu cred că mai are rost să mai discutăm vreodată. Prin Știu interfon tot? i-ai spus? Da, prin La interfon telefon. și nu s-a auzat cu găjială? Nu, că a înțeles. A, la interfon. Și ce ai Înțeles. spus exact cuvintele? I-am zis că nu mai are rost să mai insiști, că știu tot, du-te acasă. Și nu mai sunat încă o dată? A sunat, a stat ore întregi în fața blocului. Și o sunat la interfon. M-a sunat la interfon, m-a sunat pe telefon, au mai venit doi prieteni, m-au sunat și prietenii lui. Și o stâns toți trei. Și mi-am închis telefonul, mi-am închis interfonul, somn. Tu să prinzi L-aș fi că... lăsat urcat sus să vorbesc cu el față în față. Ce mai e de vorbit? Dacă tu știi, l-ai prins că te-a Lasă înșelat. să-ți explice. Ce să explice? Ce explicație l-a înșelat? Am avut un moment de cumpănă. Du-te cu momentul tău și cu cumpăna ta, cu tot, unde vrei, de unde ai venit. Nu? Vezi cum sunt moldovencile astea? Dar nu, Așa nu e trebuie vorba. să fie. Cam greu găsești în ziua de azi o femeie să mai pese. Adevărat. Următoarea. O trimis să doarmă în cușcă la cățel, că el doarme în casă. O trimit să... Doarmă în cușcă la cățel, că el doarme în casă. Cățelul doarme în casă și el trimite pe aia să doarme. Eu sunt analfabet literar. Știi că mulți oameni au problema asta, gen, le spui propoziția și nu poate să treacă prin filtrul gândirii. Sincer, mă cred că e gândeam boală la altceva. psihică. Spune-mi din nou. Cred că e boală psihică. O trimit să doarmă în cușcă la cățel, că el doarme în casă.
Da, adică el oricum dormea în casă. Cățelul doarme în casă. Ah, ok. Am înțeles. Și femeia se duce în cușcă la cățel și doarme. Bun și bronzul. De cât de loc? Ai greșit ușa, băiatul meu. Cine? El. A, așa au zis? Ai greșit ușa, băiatul meu? Cred că ascultă Adrian Minune. Zici? Păi e vorba aia, ai greșit buzunarul, băiatul meu. Și el a greșit ușa. Ai Bun, și asta. explicat? Și-o dat și 10 lei. Ai explicat gluma. Da, și nu mai are sens, nu mai are haz. Scrieți în comentarii dacă are haz. Acum, da sau nu. I-aș spune că poate să doarmă cu soțul meu. Ei doi sau tot în trei? I-aș spune că poate să doarmă cu soțul meu. Cred că soțul are ceva de spus și nu i spus. Păi de ce? Adică dacă noi am luat situația așa, tu Ah. trăiești cu o femeie în casă și apare fostul ei la ușă și ea spune, da, du-te și dormi cu soțul. Tu îl iei și îl Foarte inteligent. Asta e Freci? cel mai inteligent răspuns. pe ăla sau îl bați? Vorbește cu soțul meu. Păi vezi. Mișto. Dar dacă ar ieși, n-ai ieșit tu la ușă, are și fostul. Deci fostul se întâlnească cu actualul. Da, eu asta aș plăti să văd. Mamă, dar eu cred că am văzut asta de undeva în emisiunile alea regizate. Știi ce zic? Da, da, da. Cu Ernest. Dar în realitate mi-aș dori să văd asta. Nu să mi se întâmple mie. Dacă mi s-a întâmplat, sigur. Mie nu mi s-a întâmplat. Mamă, cum ar fi? Eu mă mutez. Să întâlnească fosta cu actuala și să-i spună, bine, mai mult astea sunt drame feminine, bărbații nu cred că. Eu zic și bărbații fac urât. Bărbații când iubesc fac mult mai urât decât femeile. De dragul vremurilor apuse, eu îi ofer bani pentru o cameră la hotel. Îi ofer bani pentru o cameră la hotel. Nice. De dragul aminte, înseamnă că a fost ceva plăcut. Nice. Sau Și s-a despărțit încheiat. frumos. Corect. Să se ducă la mama lui de unde a venit și să se ducă dracului. Moldoveancă, sigur. Da. De la Botoșani. Da. Și eu zic că e moldoveancă. Ori Da. olteancă. Ar putea Hai să să le fie. facem și profilul la oameni, când așa. Da. Nu neapărat de unde sunt, dar cum îi sei ca oameni. Dar eu Poate și eu nimerim. imaginez. Că eu le văd și fața aici. Ah, ok. Eu n-am voie. E confidențial. Da. Ok. Perfect de acord. Nu deschid ușa la străini. Asta mi se pare că e mică de ani. Căi? E mică de ani. Ok. Adică mi se pare așa un răspuns puțin copilăresc. Nu răspund la străini, puerile. Da, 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 așa e. Ca și, sau ori îi spune așa în glumă, în nas, Nu s-ar știi? putea să-i placă Nu răspund la chestia asta, străini, nu da. răspund la străini și s-ar putea până la urmă să-l lase. Zici? Că e vulpe, și lupul e lup. Au! O altă fată ne răspunde cu mine în pat și râde. Cum? O altă fată ne spune că îl primește cu ea în pat și râde. Înseamnă că o lovi bine băiatul. Cât o lovit. Bă, ce romantic ești. Bă, deci atâta, Eu chiar sunt foarte romantic, atâta dar nu sare este și despre pe noi, creier. eu spuneam despre el. I-a Vai. plăcut și mai vrea, dacă putea să spun, îl primesc cu mine la bucătărie, să facem cartofi prăjiți, dar i-au zis să-l primesc cu mine Șnițele. în pat. Să facem șnițele. Șnițele, junițele. Așa au zis Omletă. să-l primesc cu mine în pat, în pat ce se face, se doarme. A, poate ține în brațe bine. Corect. Hai. Deci, nu știe cineva, we are fully booked, madam, cu un accent britanic. We are fully booked. Yes. Ca la hotel, ca și cum. We are fully booked. Can I have some water? Don't know. Mister... Știi El nu obișnuit să bea apă. Nu, știi impresia aia că bei apă plată și că bei cola și de fapt e Fanta sau ceva și îți schimbi, tu te aștepți să fii ceva și creierul îți dă error 404? Așa mi-a dat mie. Pune într-un loc și mie niște apă plată, că apa asta îmi face bune și după gârie pe aici. Ia bricheta asta și gazul și dă-ți foc. Foarte A greșit. Satanic. A greșit el. Cred că o citit Alexandru Nu, Lăpușneanu. nu cred că e satanic răspunsul, cred că a gafat-o el tare de tot. A gafat-o tare, oarecum ar putea să o gafeze. Înșelat. Cum? Înșelat, lipsă de atenție. Înșelat Vor- ori 5, ori de mai multe ori. Bă, dar înșelatul poate să fie o singură dată, e de ajuns de grav. Unii le mai iertă. Tu ai iertat? Nu, n-am iertat niciodată. Și nici nu o să iert. Da, n-aș accepta niciodată. Tu ai accepta? Depinde. Nu. Depinde? Ca bărbat nu, ca bărbat nu. Și de ce ca la mine e femeie? expres. Pentru că bărbatul când înșeală, nu înșeală emoțional. Băi, du-te, băi, de aici. Uha. Cât mai aveți de gând să ne mai mințiți cu vorba asta? Nu, dar chiar așa e. Băi, cât mai ai de Bă, gând să eu mai unul nu, minți? pentru că eu când îmi place de cineva sau iubesc pe cineva, nu mai văd stânga-dreapta. Dar iubirea dispare după 3 ani, dacă nu știi să o reînnoiești, corect? Păi te Și un desparți. om, nu vorbim de noi, Da. dar un om care nu e foarte dezmorțit
spiritual sau are Emoțional. conștiința, emoțional, da, nu e foarte matur emoțional, o să se plictisească de aceeași mitre. Înțeles? Așa. E, Și noi nu ne caută plictisim în de altă voi? parte. Ba da, că și Păi și voi atunci? sunteți oameni, dar voi sunteți mai emoționali. Noi gândim logic, bă, am așa, s-a Stai puțin. terminat, ha. Voi, dacă înșelați, vă atașați. Și Cine a zis? renunțați la ăla din stânga. Noi Cine a tot zis? acasă ne întoarcem. Eu tot acasă m-aș Băi, întoarce sunt dacă- atâtea cazuri când nu s-au mai întors acasă. Da, da, noi Nu le mai vedem pe alea, nu? Ele sunt minorități, cum și Cum la noi sunt în România, minorități? minorități etnice. Bă, frate, sunt atâtea cazuri. Nu primesc animale în casă. Animale Fată? sălbatice. Fată, Da, nu? e fată. Bou, porc sau ce? Nu, cred că animale sălbatice, că animalele le primim în casă, în general. Da, de companie, deci nu e de companie. Ori e bou, dacă e bou, e gravă. Și dacă e taur? Dacă e taur, s-ar putea că nu se știe. Mai sunt? Cum să-l lasă să doarmă pe afară? Așa ceva nu se face, dormim amândoi. Și râde. I-a plăcut. A avut o amintire Îl vrea frumoasă. înapoi? S-ar putea să se împace. Tu te-ai împăcat? Nu, niciodată. Dacă, nu, să spunem că v-ați despărțit amiabil, da? Da. Și vine și practic te-ai mai gândit la el și el la tine, dar nu v-ați spus. N-ați comunicat, s-a întâmplat, o plecat, să spunem, undeva cu jobul sau nu știu, și vine la tine înapoi. Și ar mai exista sentimente și asta. Te-ai împăcat cu cineva din trecutul tău? Oricât de mare ar fi distanța sau oricât de greu ar fi, nu plec până n-am motive întemeiate. Adică când am plecat, vreau să mă asigur că nu mai am ce să mai fac, am dat tot și eu noaptea pun capul liniștită pe pernă. Eu cred că aș fi atât de prost încât aș mai Ai mai încercat, nu? Aș mai încerca dacă De ce, frate? Că a ciorbă trecut încălzită mult mai timp încerc. sau am fost copii, uite că chiar am avut o fată, o relație, cea mai lungă relație a mea de un an jumate, acum vreo 6 ani și după, acum vreo 2 ani sau cu un an am mai vorbit așa, știi? Ați vorbit, Bine, dar nu v-ați da, împăcat. Nu ne-am văzut, dar eu Deci vreau să ne vezi? vedem. Deci vezi, ciorba încălzită nu mai are același gust. Clasică vorbă. Niciodată. Ce e Dar ciorbă? aici, orice ciorbă vrei tu. Dar și orice fel de ciorba, mâncare. dar și găina bătrână face supa bună. Ce treabă are găina bătrână? Că am bătrânit acum sau ce? Nu era tot vorba de supă și am să mai dau și eu din tolba mea de comentarii. Se pare că oamenii au o problemă cu cimitirul. Îi zic să dormi în cimitir. Îi zic dormi în cimitir, dormirai mort. Dormirai mort? Mamă. Vai, mamă, ce a făcut băiatul ăsta? Cred că ăștia, băiatul ăsta Vai, și mamă. cu fata prima întrebare cu cavou, Da. cred că o citit prea mult plumb. Știi, poezia Băi, plumb cu cavou. lasă. Iar spune că îi fac cazare la un hotel sau la un prieten, nu l-aș lăsa în casă. Am mai avut. Păi, na. Dar politicos. Să se ducă tot la mami, unde trăgea mereu. La mami, la chiricu mami sau la mami? Mami, Aici mami. e, da, aici. Mami issues. La mami issues, da, bravo. Prea mult. Uite, și mie mama Băiatul scrie cam mami. des. Nu mai scrie așa des, mamă. Dar nu, trebuie să-ți educi părinți. Nu ai cum să-i educi. E răspuns din... Bă, dar e o problemă când partenerul e mult prea atașat de părinți. Da. Dar asta e și vina cumva a părintului, dar nu e vina lui conștientă. Că eu dacă nu-i răspund la mama un- dimineața nu poate să respiri, ca și cum știi. Eu îi spun, mamă, sunt bine. Dar dacă eu Corect. îi explic de atâtea ori și n-am ce să-i fac, ce să-i fac? După mă iau pe mine gânduri negative. Păi dacă e ultimul mesaj pe care mi l-a dat. Nu e vorba de asta. E vorba de partenerii care își implică părinții în orice, care vor să stea cu părinții în casă mereu, care am avut. discută orice se întâmplă între ei doi cu părinții. Părinții își dau cu părerea părerea despre comunistă, relațiile lor, care oricum n-are despre nu simt deciziile lor, știi? Ei. Nici nu simt ei, nu trăiesc ei relația. Exact. Spun din punctul Aici lor e de vedere. problema. Da. Că o bagi pe mama tot timpul în relație Nu, și asta nu, deja nu e ok. Nu, nici tu nu ai. Ca să mai afli lumea, să ne cunoască și pe noi în același timp. Afară nu mă interesează, e periculos. Țipând, nu? Da, Afară nu mă interesează, e periculos. da, el e E periculos. playboy. Ca și cum. Player. Da, da, da. Play the player. Ca și cum. Ți-am zis că ajung pe secretar Scrieți în fără comentarii. Irina, e player sau e fată serioasă? Și de mine la fel. Eu credeți că eu sunt de asta player sau Ce înseamnă player? ca și cum one night stander? Adică vrei să spui că scurvă? Nu. Păi despre tine, dacă
practic e lady boss, că tu ești lady boss, ca și cum știi, femeie independentă care nu are nevoie de bărbați. De asta, știi? Bă, dar n-am zis niciodată că n-am nevoie Păi de nu, bărbat da. în viața mea. Lasă lumea să decide după aparență, după înfățișare, că mie mi se spune mereu că am față de futac. Dar eu iubesc latin, mă repet. Poate îmi găsesc și eu o iubită cu ocazia acestui podcast. Nu e podcast de dating, Zico. Îl transformăm. Tinder. Zi, ți-am zis că ajungi boschetară fără mine? Au ajuns la vorbele lui și s-a întors în patul ăla. Și Ți-am l-am zis? primit. Ți-am spus că te Nu. întorci la mine? Ți-am zis că ajungi boschetară fără mine? Știa, prezice viitorul fata asta. Să intre, că și dacă se ajunge la altceva, nu e ca și cum e prima oară. Adică au mai bătut, l-ai mai primit, venit, Nu, frate. venit, călcat, plecat. Să intre, că și dacă se întâmplă ceva, nu e ca și cum e prima oară. Adică primești în casă femeia frumos, că cum dacă e să întâmple ceva, am mai fost acolo. Da, nu e nimic nou. Exact. Nu contează ce-a făcut ce asta. Asta bine, înseamnă frate. că ea ar cam vrea să se împace, părerea mea. Da, Lasă loc, lasă ușa deschisă. mai departe. Suntem oameni totuși, o lași să doarmă liniștită. În paturi separate, N-a precizat. Dar râde la final. pe preș. Râdi cu coarne sau râdi cu... Nu, râde. Și atât. Acum unde o lasă să doarmă liniștită, că o doarme pe preș la ușă, că Ai, doarme lângă băiat. el în pat. Dulce împăcare, da, băieții sunt, Doar deci pe procentajul canapea. cred că e 60-40, băieții ar lăsa mai mult să întoarcă. Nu, e 80-20. Băieții, nu? Da, băieții Da, ar la lăsa modul să că băieții mai mult ar lăsa să întoarcă decât femeile. Pentru că noi ne pare rău, îmi pare rău. Așa că avem un Frumos, răspuns până elegant. aici. Cât de cât îmi pare rău. Camera de oaspeți te așteaptă, draga mea. Sper să nu te deranjeze gălăgia. Ca și cum Ca și cum el e cu îi cineva pune un deja. scaun, îl legi și tu faci ceva în fața lui. Zic că nu e asta. Cum te-ai dus acolo? E aceea cu desparte un perete. Deci, îți mai citesc o dată. Camera de oaspeți te așteaptă, draga mea. Da. Și sper să nu te deranjeze gălăgia. Da, adică el face treabă cu una și ea stă în camera cealaltă, practic. Păi da, și la ea asta uite. se referit. Da, și eu am transpus prin nebunia mea, Așa. ca și cum l-ai legat pe unul, ca în filmele porno, l-ai legat pe unul de scaun și Și să se fac uite? în fața ta. Că mai sunt de astea. Mamă. Da, îți spun eu. Am Deci văzut tu, când eram mai deci mic. tu ai primit-o, când auzi chestia asta, ai primit-o în casă, așa, ai pune la masă, pe scaun frumos, ai luat mânuțile, le-ai legat la spate, Da. așa, am Aș călcat răpi eu. codul penal până acum de vreo câteva ori, e da. ok? Aș pune acolo. Așa, și după aia ai scoate pe iubit din dormitor Da. și ai face ce ai În face fața în fața da. Și a ei. legat așa, da. Da. Și ați postat pe TikTok un de ăsta, cum se cheamă, headline de ăsta. Wife ripped and... Ce? În ce limbă vorbim acum? în engleză. Cu accent britanic, dacă vrei. Wife ripped and make in front of her, știi? Make jealous. Rip limba engleză. Zi-o în român. Vezi, nebunul, că am stat la Londra. Would you like to speak with me in English right now? Cum? But... Ștergi la gură, lasă, zi. Deci, un titlu de ăsta, șoc. Femeie răpită... Deci tu ai și filmat tot. Și filma, da chiar, că avem 3 camere. 1, 2, 3. Cu 3 camere aș filma, aș face film hollywoodian. Dar ți-l băgăm pe Pornhub. Cred că am film milionar. Deci tu ai și răpi-o, Bun scenariu. ai și lega-o, Cred că îl sunt pe Johnny Sins. ai și traumatizat-o și ai și monetizat-o. Dar aș da și 50 de lei să duc și am cort. Și un cort? Așa. Nu mai râde, bă, acolo în spate. Mai aveți o leacă de reacții de asta. Ha, că e bine, natural. Mai râzi dacă îți vine să râzi. Plângi dacă îți vine să plângi. Nu tăiem nimic. Ca și cum n-avem editor. Am murit. Deci, avem un răspuns foarte frumos din partea unui băiat. Păi dacă sunt single, aș lăsa-o să doarmă. Dacă sunt cu altcineva, i-aș da bani în putere. Gentleman. O educație bună. Frumos. Sigur nu Italia? De ce? Că ăștia sunt așa mai capezi. E român așa? Cred că e de la București. cred că da. Cred că stă pe la Dorobanți. Zici? Da, are... Nu cred că e bucureștean. Nu? Dar de ce? Bucureștenii sunt mai cum? Nu, gen stă, e foarte educat, provine dintr-o familie... Adică vrei să spui că bucureștenii sunt mai educați? Nu, vasleni, cei mai educați. Și galați. Gălățeni. Nu cred că ține de oraș.
Da, asta zic, e vorba că are o educație bună, provine dintr-o familie bună, poate are mulți bani. Sau poate s-a maturizat frumos, singur. Succes, are succes, e un bărbat de succes. De ce? Dacă îi dai cuiva 2 milioane de un hotel, asta înseamnă că ai succes? Nu, la modul cum a răspuns. Ah, Că ok. dacă aș fi single, aș primi eu să doarmă, că îl ajut. După modul cum a răspuns. ajut. Eu acum fac o predicție. Iau un loc pe canapea, că oameni suntem și am împărțit niște vieți împreună. Frumos, rău. Îmi dă o lacrimă. Am împărțit niște vieți împreună. Puțin, niște viață, nu? Așa se spune corect? Adică nu e incorect gramatical. Nu, dar nici corect. E lăsat în voia sorții. E frumos formulat, mi Da. se pare. Da, să discutăm ca niște oameni maturi, practic. Comunicare. Exact. Ceea ce Adică dacă am lipsește în ziua avut un de azi. trecut împreună, asta înseamnă că ne-am simțit bine împreună. Dacă n-ai unde să dormi, eu te ajut. Asta aș spune eu. Ce ți-am spus eu prima dată, ăla e Cico. Un personaj negativ. Bă, și ăsta toxic. care voia să lege femei. Da, dar Cine eu e? asta aș fi spus. Alexandru Păduraru, în sufletul lui asta ar fi spus. Zic CNP-ul, dacă tu dai să zic. Nu, că după bag băieții și-și fac conturi pe Max pe Netbet. Că iau Deci bonus. hotărăște-te tu cine ești. Ai lăsat-o să doarmă în casă, pe canapea, pentru că ați împărțit niște viață împreună, sau ai lega-o de scaun? A doua. Depinde cum mă prinde, că eu sunt cam bipolar, că sunt artist. Nu ne-am dat seama. Adevărat. Dar în sufletul meu asta aș face, aș discuta, de asta îți spun, că trebuie să analizăm. Dacă a fost ceva toxic, aș face prima. Păi Am îți și dai seama- specificat. Dacă a fost ceva care s-a încheiat frumos, aș comunica cu ea. Poate s-a maturizat, poate a crescut emoțional, poate acum mă reîndrăgostesc din nou de ea. Păi sunt oameni care s-au împăcat și după 15 ani. Cine? Cam în showbiz, acum am... Mama mi-a povestit, un doctor care a stat despărțit vreo 40 de ani, s-a împăcat acum la 70 de ani. Ei au un copil împreună, s-au despărțit la 40 și s-au împăcat acum la 70 și prinde moartea împreună, că nu știu care e faza. Ce dracu mai faci la 70? Doar ca să nu stai singur în casă. Nu știu. Dar bună asta. Hai că dăm de... Și-au și divorțat. Adică Nu s-au știu dacă certat. s-au și recăsătorit, că acum nu mai contează. Dar stau acum iar împreună, după 30 de ani de nevorbit. Băi, e frumos. Într-un fel sau altul. Așa aș vrea și eu, la 60 lăsat. Când intrați la menopauză, te pup. Și ne auzim când moartea aproape bate ceasul. Ce? Nu-i spun nimic că nu deschid ușa, să stea acolo cât vrea. Aș cum sună urătorii, colindătorii și nu le deschis. Nu, dar asta mi se pare cel mai sănătos. Da. Bă, odată ce ai încheiat, deschis, nu da. deschid, frate, n-avem nicio treabă. Da, te uiți, trage aia să te uiți pe vizor? Logic. El vede că vezi tu. Dacă îți bate cineva la ușă și tu nu te duci, să te uiți? Dacă e Jean. Ce? Dacă e Jean. Cine? Jean. Cine e Jean? Jandarmerie. Sunt moteluri destule sau în mașină să doarmă lejer. Îl primesc, că să-mi bleagă. Mă abonez și eu atunci, cred. Mi-mi plac blegile. Îmi plac fetele care... Cu sufletul bun, Cu vrei să sufletul spui. bun, dar eu asta văd. Nu ca a tău. Adică vrei să spui că pe fata interior. asta are sufletul bun. Da, că e bleagă. Eu recunosc că e bleagă și... Bine, nu mi se pare red flag că ești bleagă. Nu-mi plac așa tare în gură, știi? Mai soft, da, sunt bleagă, recunoaște măcar că e bleagă și îl primești înapoi. Mai are de lucrat cu ea puțin, dar... Adică vrei să spui... Tiparul ăsta mi se pare cel mai... Nu că, mamă, că o să mai greșesc încă o dată și încă o dată. Da, îl iert că sunt bleagă. Ca așa cred că majoritatea persoanelor blegi și iartă. Nu? Majoritatea. Tu nu. Da. Tu ești tare în mitre. Dar alții... Și singură. Singur. Unde? Că văd că ai verghete pe mână. Ți l-ai cumpărat singur. L-am pus singură, ești tu, vecheta asta. Lași tu, nu? Și în caz că îți În place caz cineva, îl dai jos. Nu? Exact! Așa faci? Da. Ce vulpi bătrâni ești. În cazul în care nu-mi place, să vad acolo, să mă lase în pace. Doar în seara asta, dar să nu facem obicei din asta. Să vină mereu, că s-ar putea să-i replacă. Deci o las. În seara asta, cum am lăsat-o și eu, o seară. Băi, și după n-am nu. mai vorbit deloc. Stai! Tu ai zis altfel. Tu ai zis că nici măcar nu o lași să doarmă. O bagi înăuntru, să faci treaba și după aia o dai afară. Băi, Așa cred ai că zis aș lăsa-o. prima Da, dar m-am Băi, schimbat. băi. Cred că aș lăsa-o să doarmă. Nu ești bipolar, ești tripolar înseamnă. Da, Mi-ai dat 3 răspunsuri până acum. da. Deci cred că așa, aș lăsa-o și să doarmă. Că îmi place senzația de a ține pe cineva în brațe. Păi tu poți ții pe oricine în brațe. Pentru mine.
Nu, dar am trăit ceva, o experiență împreună, niște amintiri care au fost răscolite în bătaia vântului. Da. Unde a dormit până acum să doarmă și de acum încolo. Corect. Da. Din momentul în care au pus punct, a dormit în altă parte, nu? Și să doarmă acolo în continuare. Îi dau adresa de la casa părintească și zic să mă aștepte acolo, că o să trec pe la ea. Casa părintească a ei sau a lui? A ei. A ei. Deci îi dau adresa de Adică la casa bănuiesc că părintească, să duc la Mike și Tax, avea Da. o relație bună cu Mike Nu și cred. Dacă s-au despărțit ei fosta, înseamnă că părinții știu. Da, și părinții l-au plăcut mult pe el. Eu zic că nu-l mai plac acum. Dacă îl trimite la casa părintească. Da, dar poate a greșit ea. E un el sau un ea care a scris? E el. Da, deci ea a greșit lui. Părinții îl plăceau foarte mult, dar nu știau ce Care are părinții, acasă. mă? El... Părinții ei l-au plăcut foarte... Vrei să-ți desenezi? Bă, eu cred că ție vrei să-ți desenezi. El zice, îți dau adresa de la casa părintească, îi dau adresa de la casa părintească și zic să mă aștepte acolo. De la că casa trec eu pe la ea. părintească a lui, Da, nu a ei. Păi tu așa Păi- ești. Adică avea o relație bună. n-avea. Nu, avea o relație bună cu părinții și după fata, practic, o greșit și părinții Dar de unde ai tras i-au concluzia? înșelat așteptările. Fac și eu un scenariu, nu? Ca să vorbim pe tema asta, dacă tot ne-am adunat aici. Deci, ei aveau, îți spun eu cum cred că s-a întâmplat. Ei aveau o relație bună și cu părinții și cu tot. Părinții o plăceau foarte mult pe ea, pe Nora, practic, da? Poate a fost și în cadrul Te-ai dus aproape, departe, da? așa. Bă, dacă am nimerit, scrieți în comentarii. Așa. Și la un moment dat s-a întâmplat ceva, ea au greșit, Da, băiatul i-a spus la mamă, la părinți, așa. ei, și părinții și-au schimbat impresia despre ea, foarte rău. Și de asta el a spus, te aștept la casa părintească a mea să-i spui asta lui mama în față, care a avut o relație foarte bună cu ea, că ești o pervă, ca și cum, ai înțeles? Adică îi întinde o capcană, într-un fel sau altul. Da, sau du-te la mama că- rușine, Da. îi Exact, provoacă da. rușine. Du-te la mama, că știi că te place, nu? Și când ajunge la masa, Da, e firea dracu să fii. Ce Da. ai făcut la băiatul meu? ceva de genul. Da. Cazmale, cu Acum ai șpaiuri de înțeles? alea, de le... Păi, dar lasă mă referam și eu. Te-ai vopsit. Știi cât iubesc. Maxim, dacă merită, îi împrumut bani pentru a merge la un hotel. Maxim. Maxim. Și minim? Minim, nu-i de nimic. Nimic. Și acum vreau să mă ajut cu un sfat, Cico. Ia spune. Gata? S-au terminat întrebările? Da. Săptămâna viitoare, în episodul următor, o altă întrebare. Tot așa, mișto, cum ai găsit, nu? Da. Ok. Deci o să abordăm în primele episoade câte o întrebare, nu? Da. O întrebare la care lumea răspunde în timpul săptămânii, se acumulează răspunsurile, ca să înțeleagă și ei formatul emisiunii, nu? Și eu în același timp. Deci mai prost puțin. Așa, se adună pe Instagramul tău, Da, dacă vreau să postezi și pe-a meu, da. în Ar fi în tare timp, să postezi în și timp. tu, ca să-mi Eu mai am citești și tu. copii, adolescenți ăștia, generația cheia la nas. Noi suntem generația cheia Cheia la la gât. gât? Da, Asta e generația cheia la nas? da, Așa se numește? eu așa zic. Mamă, ce bătrân. Câți ani ai? 30. Și eu 28. Care 28? Acum mă fac în martie. Ui, du-te. Vrei să răcene pe eu? Vrei să aduc Du-te, buletin? Să aduc pașaportul, că l-am pierdut. L-am pierdut. 96 sunt. Deci, practic, explică-le oamenilor formatul emisiunii, dar uite Da. în cameră. Așadar, pe parcursul episoadelor vom avea întrebări, titluri, cum a fost cel de azi. Care a fost titlul de azi? Astăzi am întrebat în felul următor. Dacă vine fostul tău sau fosta la ușa la 12 noaptea și îți spune că n-are unde să doarmă, ce îi spui? Corect. Săptămâna viitoare vom trata altă întrebare inovativă, inteligentă. Dacă mai găsești, dacă mai găsim. Dacă nu, întrebăm ChatGPT, că ăla îți spune tot. Bun. Așa, și asta o să facem în primele câteva episoade. După mai schimbăm formatul, o să avem și invitați foarte cunoscuți Așa. sau cunoscuți sau oameni normali în care o să vorbească despre tot asta, despre dating în general. Despre viața amoroasă. Viața amoroasă, Viața sentimentală. Da, pentru că face parte din corp. Nu, este un subiect foarte, Controversat, da, de cele și mai multe foarte ori. important. Fără iubire nu poți să funcționezi. Și plus, mai mult de atât, este
sănătos să discutăm și din punctul meu de vedere e sănătos și să discutăm într-o formă anonimă cu voi problemele pe care le aveți sau situațiile pe care le întâmpinați, pentru că poate mai în glumă, mai în serios vă ajutăm cu un sfat sau poate vă povestim ceva din experiența noastră și din experiența viitorilor invitați și ori nu vă mai simțiți triști, deprimați, supărați, nervoși și anxioși, fie vă simțiți foarte bine în pielea voastră. Adică nu are cum să nu fie o întorsătură bună atâta timp cât voi discutați cu noi problemele pe care le aveți sau confesiunile. Fie că sunt ele amuzante, fie că sunt mai tristuțe. Da, Fie că facem aveți un nevoie de cocktail. un sfat, fie că aveți nevoie să râdeți alături de noi. Corect. Ea vă spune sfatul, eu vă fac să râd. E ca un cocktail. Vă mai dau și eu de astea deștepte, dar Eu sunt mai rar. sucul de mere, ele alcoolul. Ia, el e Dr. Lăc și eu sunt Cico. Și cu asta v-am pupat. Ne vedem în episodul viitor. Pa! Mai am o întrebare. Poți să o pun? Nu mă mai am. Hai, mai spun. Deci, este cineva care ne cere un sfat. La Confession Corner, nu la întrebare. Dacă Ok. fratele lui te bate și te înjură, iar el stă cu mâinile în sân când aude ce e de făcut. Ca să înțeleg mai bine, vine de la un băiat? Vine de la o fată. De la o fată, da? Și nu el, fratele lui, o bate Da, și o înjură. și o înjură și el nu face nimic. Da. Stau în aceeași casă, cred. Nu știu. Dar chiar dacă nu stau în aceeași casă. Păi ăla de ce ar bate și ar înjura? Hai să ne gândim. Dar indiferent. O bate el. Un sfat, nu? Poliție, frate. E frică, o amenință, cred, nu? Bănuiesc. Dacă n-a plecat deja, el doar... Deci ea doar îi spune iubitului, soțului, partenerului, îi spune, băi, uite, mă bate, mă înjură, se întâmplă XYZ Și situație. el nu ia nicio atitudine. Și el nu face nimic. Evident, pleci. Fugi în momentul ăla. Păi da, dar practic fugi, nu poate să lasi pe el, că poate el nu-i greșește cu nimic, dar el o bate pe ascuns. Cum adică nu-i greșești cu nimic? Tu nu consideri greșeală că bărbatul de lângă tine nu ia atitudine? Da, normal că trebuie să ia atitudine, dar poate nu poate să aleagă între frate și iubit. Dar nu e vorba de alegere. E vorba că eu nu-ți permit ca tu să te apropii sub nicio formă de ce e a meu. Ok. Nu? Dar Bărbații poate se lui consideră... Da, corect. Bărbații se consideră că bărbații sunt teritoriali, nu? Da, Tu asta e- aperi familia pe care o ai. Corect. Indiferent că e mamă, că e tată, că e frate, că e prieten, că e dușman. E ca și cum s-ar bate mama cu tata, ar bate tata pe mama și eu țin cu tata, că o bate pe Nu e mama. același lucru. Cam așa. Nu e același lucru. Ah. Unul e Îi sângele spun, tău, "Dă-i, cealaltă e tată, dă-i." alegerea. A? Unul e sângele tău, cealaltă e alegerea. Dar indiferent de contează, că e legătura de familie. sânge Da. sau nu îi permiți nimănui, nu permiți nimănui să se apropie de cel al tău. Da. Ca și cum să-l bate doi membri din familie și tu ții cu ăla care îi bate, nu cu ăla care nu-i spui nimic la el. Dă-i, tată, el stă și uite, dă-i. Trebuia să mai dai un pumn la renic. Fără vorbi. Deci pleacă, Pleacă. fugi. Neapărat. Și după o să cânte. Pleacă. Știi melodia? După că o să cânte. Lasă să zboare. Deci pleacă. Pleacă și îți spun și cum să pleci. Într-o noapte când dorm, ți-ai făcut bagajul și ai plecat ca să Dar poate n-are cum să pleci. se duce la fostul și bate la ușă. Și așa am încheiat emisiunea, nu? Te duci la fostul și vezi ce o să spună. Mare creștere.